Salut și bine m-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Cats. Așa, ăsta e episodul al doilea. Mai târziu va apărea un episod de Clash Royale. Fac. Haide. Să nu zic că s-a blocat. Nu, așa. Hai să începem. Stai un pic, ce? Da, stați așa, ce s-a întâmplat? De ce n-are roți? Nu avea acolo nicio roată. Și nu înțeleg de ce. Poate acum ne pune și roțile. Nu înțeleg. Așa, în sfârșit. Bam! Rupem. Ați văzut ce ușor l-am rupt? Cu mașinuța asta o să jucăm un bet. Îi trebuie ce-mi Așa, Windows pe files. Ia să vedem. Bom, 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 bom. Oh, v-a plăcut. Câștigăm, cum să nu. Dani. Hey, fac. Oh, e bine. Oh, ok. Dacă ne-am bătat cu Trex, Oh. Îi rup. Am 39 atac, îi rupe. Oh, pamitică. Chiar dacă unii au mai multă viață, ăsta ok, s-a băgat în battle degeaba. Ce mașini au ăștia. Ce fel s-a lăsat roata de jos. Au, și-a luat-o urât. Au. Oh, frumos. Pe ce loc suntem? Pe ce loc suntem? Pe ce loc suntem? Oh, alegem. Oh, da. Asta. Hai. Așa, mai facem o dată? Hai, vedem. Poate îi rupe. Poate reușesc. N-are cum. M-a rupt. Deci, efectiv, m-a rupt. M-a rupt, ok. Cred că nu o să reușesc așa ușor să-i rup aici. Nu, mă rup. Ba nu. Îl chiar rup. 3, ok, 4. Next. Oh. Ce... LOL. Ok. M-a rupt.
N-are arme. Ciudat. Optui. Bam, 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 bam. Ok, mă duc să mai măresc în atac. Patru, 6 în atac. Ei, nu are cum, bă. Bă, ce oameni, frate. N-are cum, bă, frate. Cu toată. Trebuie să fiu prin ultimele. Deci pe asta. Și mai trebuie să fie ăsta, parcă, da. Așa. Băgăm niște roți înapoi. Așa, ce vreau să zic acum. Știți ce vreau să fac? Nu știu, deci mă duc aici. Intrăm aici. Băgăm de asta. 49. Nu. Băgăm încă 50. O, bun. Mai avem tatuaje. Băgăm un hamburger. Frumos. Și o... Da. Frumos. Așa. Și intrăm la bet. Ce? Sunt pe loc 32, bam. Ce e aici? Upgrade. Ce? Așa. Hai să vedem un bet. Cred că închid și eu episodul ăsta aici. Ne vedem. Dacă v-a plăcut acest episod și vreți să continuăm, să nu uitați să lăsați un like, un com și dacă nu v-ați abonat, abonați-vă. Ne vedem data viitoare. Pa!